Recent s-a făcut un studiu în Italia și în acest studiu s-a arătat că 2 persoane din 3 consideră că au avut cel puțin o traumă, o experiență traumatizantă în copilărie. Și citind acest studiu, mă gândeam că dacă în Italia 2 persoane din 3 consideră că au avut cel puțin o experiență traumatizantă din copilărie, ce să mai spunem noi în spațiul Estland, post-sovietic, da? Știind istoricul nostru. Puneți un semn, puneți un plus sau... Da, cred că un plus cel mai bine, dacă considerați că ați avut experiențe traumatizante în copilăria voastră. Eu cred că fiecare a avut cel puțin una, două. Este imposibil, oricât am spune că am avut, o copilărie frumoasă, că părinții au avut grijă de noi și ne-au iubit și au făcut tot ce au putut, pentru că toți părinții, de fapt, au făcut tot ce au putut pentru noi. Da, plusuri, și este natural asta, este absolut natural, fie că și doi de plus, s-ar putea să fie și mai mult, bineînțeles. Părinții au făcut ceea ce au putut, dar chiar dacă s-au străduit din răsputeri, oricum nu am crescut doar în familie și ce am interacționat cu lumea în afară, grădiniță, școală, prieteni, alți adulți și desigur că crescând am fost într-un fel sau altul la un moment dat, fie manipulați, fie abuzați, fie stresați, fie traumatizați, da, prin fizic sau psihic. Deci toți am avut așa experiențe și este natural că atunci când ajungem adulți să ne întrebăm cum ne-au influențat, de ce avem un anumit comportament, de ce avem o anumită atitudine, de ce avem anumite reacții. Și deseori răspunsul este bună, Alesia. Și deseori răspunsul este îl găsim în copilăria noastră. Pentru că toți venim de acolo. Toți ne naștem în acea copilărie și acolo găsim cele mai multe răspunsuri, pentru că copilul are un sistem nervos în formare, pentru că copilul are creierul în formare. Totul este în formare și în creștere și de aceea orice informație din exterior se o îmbibă ca un burete. O îmbibă și o păstrează în interiorul lui. Și degeaba credem că dacă am crescut și am uitat sau am închis ochii sau am neglijat o anumită experiență din copilărie, aceasta nu ne afectează mai departe. Copilul nu dispare nicăieri. Noi nu suntem la 2 ani copii, da? Apoi adolescenți, bună seara, apoi adulți, apoi bătrâni, da? Noi suntem toți, la toate vârstele, toate trăirile sunt în interiorul nostru. Deci nimic nu dispare. Asta o spun de fiecare dată. Și de aceea capacitatea de a trata, de a ne vindeca, este tot în mâinile noastre. Tot este în noi. Acum, ce am vrut să spun de la început, să nu ne judecăm prea aspru părinții, pentru că abia primul care a văzut această legătură între rănile copilăriei și comportamentul adultului a fost
Sigmund Freud la sfârșitul secolului XIX, începutul secolului XX. Deci este o istorie foarte scurtă, de 100 și ceva de ani, când omenirea a început să-și pună întrebări, să studieze, să scrie, să cerceteze, în general, atitudinea față de copil, dezvoltarea copilului și pur și simplu să se acorde atenție acestui aspect. Până atunci, nimeni niciodată nu și-a pus întrebarea. Copiii creșteau, se educau în familii, din pur și simplu urmând tradițiile, da? Și nu se punea problema dezvoltării psihicului copilului, da? Sau a traumelor. Cine rezista, cine reușea să supraviețuiască, acela își continua viața într-un fel anume. Cine nu reușea, era pur și simplu rupt, să zicem așa, da? Depășit de capacitatea de a trece peste anumite traume, peste anumite atitudini a părinților, da? Abuz, bătăi, manipulări, un lapsus. Deci erau pur și simplu impuși să facă ceea ce vroiau adultul și nimeni nu lua în considerație ce vrea copilul, cum vrea, absolut nu interesa. Ok, o să răspund la întrebări mai departe. Și asta vreau să zic, această știință este una nouă. De aceea părinții noștri n-au știut. Pur și simplu n-au avut informații. Nu au cunoscut. Ei au fost crescuți într-un anumit fel, de multe ori cu agresivitate și cu abuz. Și de aceea tot ce au luat de la, au acumulat în copilăria lor, ne-au transmis nouă. Și noi deja am încercat să depășim acest comportament, pentru că avem mai multe informații, mai mult acces la informații, dar să știți că nici astăzi ceea ce se scrie despre educația copiilor, cărțile pe care le citiți, le găsiți în internet sau le cumpărați, nu neapărat sunt cărți bune, nu neapărat dau sfaturi bune. Spre exemplu, amintiți-vă de Dr. Spock, dacă vă amintiți de acest autor și doctor care a scris o carte faimoasă despre educația copiilor și ca un fir roșu prin cartea asta trece ideea că copilul trebuie să fie ignorat. Eu sunt de aceeași părere pe care o are un psiholog rus, acum nu mi-amintesc numele lui, care a zis că această carte a adus mai mult rău omenirii decât comunismul și capitalismul luați împreună. Înțelegeți? Efectele educației după Dr. Spock se văd până astăzi și efectele sunt dezastruoase asupra psihicului copilului. Deci să fiți foarte atenți atunci când alegeți cărțile și metodele după care vreți să vă educați copiii. De aceea, niciodată nu recomand cărți despre educația copiilor. Ceea ce recomand este ca mamele să învețe să se asculte pe ele, să-și asculte inima, să-și asculte intuiția și să-și educe copiii după propria intuiție, după propria inimă. Iată, asta mi se pare foarte important. Acum, trei lucruri care vin din copilărie și care trei necesități, da, care nu sunt satisfăcute în copilărie și care sunt traumatizante dacă nu le primim. Primul lucru, dacă copilul nu a fost iubit. Al doilea lucru, dacă copilul nu a fost acceptat. Și al treilea lucru, dacă nu a fost întâmpinat. Și prin întâmpinare am în vedere
întâmpinarea necesității. Atunci când copilul vine și spune că îl doare ceva, iar mama sau tata îi spune, hai lasă că nu te doare. Deci această necesitate de a fi, de a fi primit în momentul acela, de a, ca mama sau tata să fie alături de ei, de el, ca să fie susținut în durerea lui, nu o primește, da? Atunci el a fost întâlnit, nu a fost întâlnit, nu i-a fost întâlnită necesitatea. Și iată, aceste trei lucruri sunt cele mai importante care influențează după aceea dezvoltarea copilului, dacă nu le primește atunci când la vârsta necesară. Și am avut așa o întrebare, cum identificăm traumele, da? Pentru că mulți spun că poate nu sunt siguri dacă au fost traumați în copilărie sau nu. Ei, este simplu. Dacă ești o persoană care ai o viață armonioasă, frumoasă, da? Dacă nu ai încredere în tine, dacă nu reacționezi excesiv, dacă nu ai anxietate, da? Dacă ai un comportament echilibrat cu partenerul, cu copiii, atunci înseamnă că, bineînțeles că ai avut anumite traume, dar acestea n-au fost foarte, foarte evidente, da? Nu te-au influențat foarte tare. Însă, dacă nu ai încredere în tine, dacă ai această stare de anxietate, dacă ți amintești atitudinea părinților, dacă ți amintești că ai avut necesități care n-au fost satisfăcute când erai copil, înseamnă că aceste traume există, înseamnă că trebuie căutate acolo, în interior, în copilărie. Și este o diferență, iarăși, dintre sistem nervos a copiilor. Pentru că pentru cineva faptul că necesitățile sunt diferite, cineva are mai multă necesitate de a fi ținut în brațe, de a fi lăudat, de a fi iubit, nu știu, să-i se spună mai multe cuvinte frumoase, mai multe cuvinte de laudă. Cineva nu are așa de mare necesitate. Ei, noi acum ca părinți trebuie să urmărim copiii noștri și să înțelegem câtă necesitate au de asta. Părinții noștri nu au știut asta, nu au știut să urmărească, să-și urmărească copiii și să le ofere asta, din lipsă de timp, din foarte multe motive. Dar noi acum putem să urmărim și să vedem că, pentru fiecare copil, cât timp trebuie să-i oferi, câtă afecțiune, câtă dragoste și, în general, să urmărești ce cere acest copil, ce vrea și asta să-i oferi. Asta era răspuns la întrebarea cum ne identificăm traumele, da? Deci, trebuie să avem în vedere că și stresul ne influențează foarte mult și factorul de stres, dacă este un factor de stres, copilul depășește. Dacă a avut în copilărie un stres continuu, repetat, înțelegeți? Deci, dacă, de exemplu, tatăl era alcoolic și venea acasă și striga sau făcea scandal și asta se repeta. Dacă s-a întâmplat o dată sau de două ori, copilul depășește și uită. Dacă se întâmplă des, atunci această traumă rămâne profund imprimată în inconștientul lui și în corpul lui și în psihicul lui și după aceea, la un anumit moment, el poate să se manifeste în același fel, să fie la fel de agresiv. Altă întrebare era cum depășești neîncrederea sădită în copilărie. Este o problemă atât de mare în societatea noastră, atâția oameni suferă de această neîncredere. Bărbații, la fel ca femeile, pentru că
Femeile spun despre asta, bărbații nu spun. În schimb, ei își manifestă neîncrederea prin agresivitate, prin impulsivitate. În felul acesta, ei își ascund neîncrederea în sine. Femeile, însă, devin victime de multe ori. Devin victime a violenței sau a aceleași agresivități. Da? Și au această neîncredere pentru că... De ce s-a format această neîncredere la foarte multe din femeile noastre? Pentru că mama nu a avut încredere în sine, da? Și nu a avut încredere în copil. Atunci când mama a avut fie, ea a fost hiperprotectivă și mereu a spus să ai grijă, să nu cazi, să nu te duci acolo, să nu te duci, să vezi că poți să pățești ceva, vezi că te poate agresa cineva. Mereu frica aceasta și anxietatea asta că îi se poate întâmpla ceva copilului, aceasta s-a transmis și aceasta se transmite și copilului. Și după aceea, când crește mare, femeia este mereu neîncrezută, ea nu știe, lumea este pentru ea periculoasă. Convingerea ei despre lume este că oriunde, la fiecare colț, o așteaptă un pericol. Și pentru băieți la fel, pentru bărbați după aceea la fel. Și atunci se întărește această senzație de neîncredere și nu crezi nici oamenilor, nici vieții în întregime. Pur și simplu, avea neîncredere înseamnă a nu crede, a nu avea credință. A nu avea credință, bună Anastasie din Germania, a nu avea credință că există o forță superioară care te ocrotește și care te protejează și dacă ți-a fost dat să vii pe lumea asta, atunci ți este dat să ai și o protecție anume. Și părinții de multe ori uită chestia asta și sunt hiperprotectivi. Sau de multe ori sunt hipoprotectivi, adică nu oferă suficientă protecție copilului. Și atunci el la fel poate avea aceeași neîncredere pentru că nu a avut susținerea necesară. Da? Și eu cred că toată lumea este cumva împotriva lui. Da? Nu va primi această susținere. Bună ziua și din SUA și din America! Bună! Mă bucur că sunteți din toate colțurile lumii și în maraton am femei și bărbați din diferite țări și la renașterea femeii se înscriu femei din diverse țări. Aveți 3 copii și vă interesează această informație. Pe toți ar trebui să ne intereseze această informație pentru că suntem fie copiii cuiva, fie părinții cuiva. De aceea este foarte actual să cunoaștem aceste lucruri, fiind atitudinea și comportamentul nostru cu părinții noștri, fie cu copiii. Haideți să mai răspund la întrebări. Dacă trauma din copilărie se poate vedea la suprafață, m-a întrebat cineva, în comportament și fizic. Și cum trebuie să te eliberezi de această traumă? Bineînțeles că, în primul rând, trebuie să ne întrebăm cine să vadă. Și din București, bună seara! Cine vede această traumă? Tu, acest comportament, da, care se manifestă într-un anumit fel, în primul rând tu vezi. Pentru că dacă ai capacitatea de autoanaliză, atunci îți observi cum te-a influențat ceea ce s-a întâmplat cândva, undeva acolo în copilăria ta, cum te-a făcut acum să te comporți într-un anumit fel. Dacă ești agresiv, da? Sau dacă reacționezi impulsiv sau dacă ești dimpotrivă foarte apatic, ai avut un părinte care te-a dominat, care nu ți-a dat voie să te manifesti, care nu ți-a dat voie să fii independent și acum ești în permanentă dependență de cineva sau nu au fost întâlnite necesitățile tale, da? De afecțiune, spre exemplu. Acum
tu te comporți cum altfel? De unde să înveți comportamentul dacă nu de la cei mai importanți oameni, de la părinți? Ai ceea ce ai învățat, ai imprimat în interiorul tău și asta aduci acum la suprafață. Prin asta te manifesti. Și atunci nu contează dacă asta vede cineva. Cum vezi tu și cum te simți tu și dacă pentru tine este ok această stare. Iată asta trebuie, în felul acesta trebuie să-ți pui întrebarea. Fizic, iarăși, fizic, tu ai toate semnele, corpul tău îți dă toate semnele. Dacă te doare aici, da, în suflet și ai o problemă și simți durerea aceasta și apăsarea asta și tensiunea interioară, te întrebi de unde vine, cum a apărut aici, ce a provocat-o. Cauți acolo, găsești și scoți la suprafață. Dacă nu o scoți la timp de aici, atunci când este o durere emoțională, atunci de aici ea se va duce într-un organ. Va afecta un organ, de obicei organul cel mai slab, și psihosomatic, iată, în copilărie, de exemplu, la copii foarte des se inflamează gâtul, au sinuzită, otită, toate întotdeauna fiți atenți la lucrurile astea și dacă le aveți și acum ca adulți, ce înseamnă asta? Când se inflamează gâtul, înseamnă că nu am putut să spun ceea ce am vrut să spun. Și la noi știți foarte bine cum se comportă părinții și ce cuvinte le spun copilor. Da? Taci, închide gura, nu vreau să te aud, gata, m-am săturat de tine, nu vreau să te aud. Da? Și copilul vrea să spună, vrea să se manifeste, vrea să-și manifeste necesitatea, dar nu poate. Și înghite aceste cuvinte până îi se umflă gâtul. Da? După care, când ajunge adult, femeia poate să aibă probleme cu tiroida, da? Sau diverse afecțiuni la nivelul gâtului. Otitele apar atunci când la copii, fiți atenți, când în familie sunt des scandaluri, se vorbește pe voci ridicate, pe intonații ridicate și copilul nu vrea să audă. Ca să nu audă, îi se inflamează urechile, da? Conjunctivita este atunci când nu vrea să vadă ceva. Îl deranjează ceea ce vede, ceea ce se întâmplă în anturajul lui, de obicei în familia lui. Da, mirosurile, nasul, sinusitele și răcelile. Când duci copilul la grădiniță și îl scoți din mediul lui obișnuit, unde el este obișnuit cu anumite mirosuri și îl deranjează aceste mirosuri. Amintiți-vă, eu mi-amintesc foarte bine din copilăria mea când intram la cineva în casă, o casă străină. Imediat primul lucru pe care îl simțeam era mirosul. Și mirosul ăsta era deranjant pentru că el era diferit de mirosul obișnuit. Și atunci când noi ducem copiii în locuri, îi lăsăm la grădiniță, îi lăsăm la bunei, îi lăsăm la rude, noi îi lăsăm și ne pare că asta nu îi afectează, pentru că o să venim repede înapoi. Dar pe copil îl afectează foarte tare. Da? El simte că a fost îndepărtat, da, de părinte, de obiect, da? În psihologie se numește permanența obiectului, această necesitate de a fi în legătură cu părintele. Copilul este lăsat și totul afectează în mediul nou, da? Îi afectează toate simțurile și de aceea el reacționează prin diverse boli inflamatorii, răceli și diverse inflamații. Și Tatiana, bună! La mine s-a întâmplat în copilărie cu diriginta, nu de la părinți. Din păcate, am unele traume de la ea. Da, asta ziceam mai devreme, că
nu doar părinții ne pot trauma, ci mediul, prietenii, cineva poate a fost obez în copilărie și a suferit din cauza bullying-ului, da? Copiii au râs de el în școală, în clasă, în școală, da? Un învățător în școlile noastre la fel putea să ne traumeze prin ceea ce spune sau ceea ce face. Acest fenomen a existat și există în continuare, din păcate. La ca și continuare a gândului vreau să și a unei întrebări despre despre copilărie când unul din părinți a plecat din familie și este vorba despre o fetiță care și-a văzut tatăl plecând din familie la vârsta de 8 ani la altă femeie și tatăl trăia cu această femeie în apropiere și ea putea să-l vadă cum el crește alt copil în altă familie și ea a suferit foarte mult în copilărie, iar acum are dependență de partener și este foarte frică ca partenerul să nu plece. Ei, iarăși este vorba despre acea necesitate de a fi întâmpinat în nevoia ta de a avea alături părintele. Și cumva legătura aceasta dintre tată și fiică este foarte, foarte profundă la acea vârstă, 7-8, începând de la 6 ani, când tatăl apare ca figura bărbatului în viața femeii, în viața fetiței. Și fetiț, el este cumva, este și complexul Electra, descris de Freud, ca și complexul Oedip, când copilul se, își vede părintele erotic, cumva, îl vede ca pe un partener. Ei, tatăl este primul bărbat în viața fetiței și atunci când ea percepe plecarea lui ca o trădare, atunci se instalează această frică de abandon, de a fi părăsită mai departe în viața adultă de către partener. Și de aceea femeia trăiește această anxietate mereu în relațiile ei, are această anxietate și frică că partenerul o poate părăsi, că partenerul poate să dispară la un moment dat. Și asta creează această dependență emoțională de partener și imposibilitate de a-l lăsa adică de a-i permite să-și trăiască viața și să nu fie mereu pus în situația de a-i răspunde acestei necesități. Pentru că nu satisface necesitatea unei femei mature, dar satisface necesitatea unui copil, a unei fetițe care cândva a fost părăsită de tată și continuă să trăiască această frică de abandon. Așa se numește în copilărie, în psihologie, această frică. A mai fost o întrebare, ce legătură are tatăl cu atitudinea mea față de dragoste? Este cam același răspuns. Tatăl este o figură importantă în viața fetiței și fetița așteaptă acea atitudine pe care după aceea toată viața o va căuta la bărbați, să fie admirată, să fie lăudată, să îi se facă complimente, să meargă cu tatăl undeva. Tatăl poate să o ia undeva la o cafenea să stea împreună, să meargă la o plimbare. Toate aceste detalii, toate aceste semne de atenție îi creează fetiții acea încredere în sine, acea încredere de care are nevoie pe urmă o femeie ca să se manifeste în relația cu partenerul.
Și dacă ea nu a primit asta în copilărie și nu a primit grija, protecția, dragostea, afecțiunea, atenția din partea tatălui, atunci ea o va căuta să o primească în partener. Dar de obicei alege un partener care seamănă foarte mult cu tatăl. Chiar ajungeți profund cu explicațiile care le dați în traumele care le avem ascunse undeva acolo, subconștientul nostru. Mulțumesc, Dorina. Așa, asta încerc să fac, cel puțin. Ce se întâmplă atunci cu acele fetițe care au tatăl mereu plecat? Nu divorțat, dar lucrează peste hotare. Ludmila, ce se întâmplă? Se întâmplă o dramă a zilelor noastre și a societății noastre. Este efectiv o dramă cu ceea ce au trăit acei copii a căror părinți au fost plecați în străinătate ca să își câștige existența. Până la urmă, nu este vorba despre nicio judecată, nimeni nu judecă acești oameni și, în general, eu consider că nimeni nu are dreptul să judece pe nimeni. Este ce este, avem acest fenomen, pur și simplu trebuie să fim foarte conștienți de faptul că el există, că a crescut o generație în care un procent foarte mare de copii sunt afectați de acest abandon, pentru că da, este un abandon, cum vă spuneam, și această teamă de abandon și dependență după aceea de diverse, fie de partener, fie de alcool, fie de droguri, fie de rețele de socializare, tot felul de dependențe se creează atunci când nu ai avut satisfăcută necesitatea din copilărie de a avea figura cea mai importantă din viața ta alături de tine, ce ai fost lăsat în grija cuiva. Da? Asta este grav. Ce se întâmplă cu acele fetițe? Acele fetițe cresc, devin femei și din poziția de femeie matură își vindecă traumele din copilărie prin diverse metode. Fie prin citesc cărți, merg la cursuri de dezvoltare personală, fac psihoterapie, învață să depășească această traumă și noi toți învățăm pe parcursul vieții să depășim acele traume pe care le-am trăit în copilărie, care ne-au fost oferite de părinții noștri. Asta este, da. Alte întrebări mai erau, numai un pic. Critica și comparația cu alți copii, ce impact au și cum le depășim. Au un impact foarte mare și critica și comparația. Iarăși, impactul, adică efectul este în primul rând neîncrederea în tine. Pentru că atunci când întotdeauna ți se spune uite-te cum face, cum a făcut Marina sau cum a făcut Vasilica sau cum a făcut Vasilica, da? Tu, ce formează în interiorul tău? Formează această credință că tu nu ești suficient. Oricât ai face, oricât te-ai strădui și un copil nu are atâtea, așa de multe posibilități să demonstreze că el poate ceva mai mult decât Vasilica sau Vasilica. Da? El poate atât cât poate, dar că este mereu criticat, atunci încrederea în sine și stima de sine se diminuează. Cu fiecare critică diminuăm tot mai mult stima de sine a copilului. Sau așa ni s-a diminuat stima de sine a noastră, dacă eram copii. Și atunci când copilul vine acasă și spune: mama, am primit nota 8 astăzi. Și poate că 8 a fost
cea mai mare notă care s-a dat în ziua aceea la școală. Iar mama spune, de ce nu 9? Sau de ce nu 10? Și copilul simte iarăși că este, nu este întâmpinată necesitatea lui de a fi acceptat așa cum este. Și mama spune, și vine a doua zi și spune, mama, am primit 10. Și mama spune, 10? Dar cine a mai primit 10? Ca și cum iarăși nu este mulțumită. Oricât ai face și oricât ai încerca să-ți mulțumești părintele, tot nu reușești. Și eu am observat în atâția ani de lucru cu femeile, am observat acest sindrom a copiilor învățătorilor. Sunt foarte mulți copii a căror părinți au fost învățători, unul sau doi. O, dar Maria cât are? Exact, Marcelina, când te întreabă, dar Maria cât are? Dar acela cum a făcut? Da? Și părinți învățători sau părinți medici, părinți care au reușit cumva să obțină ceva în viață, dar li s-a părut că nu au obținut suficient, observând cum, o să salvez neapărat live-ul, observând cum viața noastră a început să se dezvolte foarte repede, da? Și totul este bazat pe competiție, și-au forțat efectiv copiii să intre în această competiție de la o vârstă foarte fragedă, de la o vârstă când ei nu erau capabili să facă față acestei competiții. Și au creat această frică de a nu fi competitiv, de a nu fi suficient de bun și de a vrea mereu să fii mai bun. Iată, această tendință de perfecționism este pur și simplu distrugătoare, când niciodată omul nu se simte ok cu ceea ce are, niciodată nu este suficient de bine aici, niciodată nu este suficient de bine cu ceea ce am, niciodată nu este suficient de curat în casă, niciodată nu este suficientă mâncare în casă, niciodată nu sunt o mamă bună. Ei, vă recomand să decideți de azi înainte că sunteți cele mai bune mame, că sunteți cei mai buni părinți, sunteți cei mai buni tați. Și să încercați să le dați copiilor această încredere în ei, că ei sunt cei mai buni. Cum știți mamele evreice care mereu își laudă copilul? Chiar dacă copilul n-a făcut nimic bun, oricum găsesc un motiv de laudă. Iată, așa trebuie și noi să găsim un motiv ca să ne lăudăm copiii, să le spunem cât sunt de buni, măcar pentru că în ceva ei sunt întotdeauna buni. Eu sunt copil de profesor de matematică. Mama mea a fost și diriginte până la un moment dat, ca să zic câte ani de lucru asupra traumelor din copilărie și dacă nu aș face, nu este suficient. Luminița înțeleg perfect. Mama profesor de matematică și dirigintă. Asta este chiar foarte greu. Olesia, nu am reușit să citesc întrebarea. Mai scrie o dată. Mama și la 38 de ani m-a întrebat, dar ceilalți colegi ce salariu au? Nici nu trebuie nimic demonstrat. Pur și simplu să ne amintim comunicarea părinților cu noi. Ce lucruri ne spuneau și ce lucruri... La ce cuvinte simțeam frustrare și disconfort. Și atunci o să înțelegeți clar care sunt traumele din copilărie. Prea mult lăudat nu se ajunge la narcisism. Păi orice este în exces nu este bine. Da? Deci eu cred că noi am fost prea puțin lăudați. Nouă nu ni s-a spus de suficiente ori te iubesc sau nu ni s-a spus deloc, da? Noi n-am fost suficient complimentați sau lăudați. Acum există riscul ca să le facem copiilor noștri să mergem în cealaltă extremă și trebuie găsit echilibru. Când îi spunem ești cel mai bun, la fel este comparație. Dacă îi spunem, dacă ești cel mai bun. Cred
că este mai bine, da, să-i spunem, ești bun. Ești bun la asta, ești bun la asta. Dar ești cel mai bun pentru mama, pentru mine, da. Atunci când spui că ești cel mai bun pentru mine, atunci e ok, copilul ca și cum înțelege că pentru mama eu sunt cel mai bun sau pentru tata sunt cel mai bun. Dar atunci când ies din casă și mă întâlnesc cu altcineva, s-ar putea să fie și alții și mai buni ca mine. Să văd ce întrebări mai sunt. Așa. Aha. Ce facem când mama este... Răspund la întrebarea aceasta și după asta vă dau un mic exercițiu. Ce facem când mama este un vampir energetic? Cum comunicăm cu ea? Ne maturizăm și din poziție de adult și om matur, identificăm care sunt hotarele noastre, care sunt granițele noastre și nu permitem mamei să le depășească. Dacă îi permitem mamei să ne consume energetic, înseamnă că suntem încă atașați de ea emoțional, încă suntem la sânul mamei. Da? Și ea are puterea asupra noastră. Este foarte mare legătura asta în tradiția noastră dintre părinți și copii și am mai spus în celălalt live data trecută sau nu mai știu când că cordonul umbilical nu se taie uneori niciodată. Atâta nu vor părinții să-și lase copiii să plece de lângă ei. Atât de mult îi țin, atât de mult îi leagă încât nu le permit să aibă o viață independentă. Și asta este o problemă. Și o mamă care se alimentează din copilul ei își schimbă poziția, da, la un moment dat ea se poziționează în această postură a copilului și o percepe pe fiică ca pe mamă. Și foarte des se întâmplă asta. Acest schimb se întâmplă foarte des. Se poate întâmpla ca acest schimb să aibă loc când fetița are 9-10 ani și mama deja să se pună în poziție de victimă și să aștepte ca fetița să o salveze. Așa că trebuie formate hotare. Pentru asta trebuie iarăși psihoterapie, cursuri, traininguri, este foarte important. Haideți să vă zic ce puteți face, da? Un exercițiu pe care îl puteți face singuri, întotdeauna. După ce ați identificat trauma, da? De exemplu, haideți să luăm un exemplu, că sunt foarte multe exemple, dar haideți să ne imaginăm că hai să zic, eu îmi imaginez că am 5 ani sau 7 ani și am avut necesitate de a fi protejată de tata, spre exemplu, da? Și nu mi-a fost satisfăcută această necesitate. În psihologie asta se numește gestalt neîncheiat, da? O necesitate care n-a fost încheiată. Și de aceea ea rămâne importantă pe tot parcursul vieții. Păi, imaginați-vă că eu, haideți să vorbesc acum despre mine, eu pot să-mi imaginez că eu, la vârsta mea, mă întorc în această perioadă când nu am primit această protecție, da? Puteți să încercați să vă imaginați asta. Mă întorc, voi gândiți-vă la experiența voastră. Mă întorc în această perioadă, mă uit la acel copil de 7 ani, da? Eu cea mică, și îi ofer ceea ce simt că are ea nevoie. Da? Dacă are nevoie, spre exemplu, să fie ținută de mână, să îi se spună, e da, la Sanda mică, da? Să îi se spună că
uite, eu o să fiu mereu lângă tine, o să te protejez, întotdeauna mă vei putea ține de mână, întotdeauna vei avea susținerea mea, pentru că eu sunt mereu alături, eu te iubesc, eu te protejez, eu niciodată nu te voi lăsa. Și să noi putem să-i oferim acelui copil interior ceea ce n-a primit odată. Înțelegeți? Asta este momentul magic. Iată, așa se lucrează în psihoterapie. Așa lucrăm la traininguri. Eu învăț pe participanți să meargă pe linia vieții, să se întoarcă acolo unde a avut loc această experiență și să trăiască, să-i ofere copilului interior ceea ce n-a primit odată. Și atunci gestaltul se încheie. Da? Această necesitate se încheie. Are loc ca și cum o trăire până la capăt și trăind-o în momentul terapiei, tu nu te mai întorci la ea. Această traumă încetează să te mai deranjeze și tu nu te mai duci acolo. Tu rămâi deja, a avut loc terapia, s-a realizat, tensiunea s-a descărcat și mai mult nu te mai întorci în acea perioadă, nu te mai deranjează acea problemă. Sigur că noi, psihicul nostru este ca o ceapă, iei un strat și apare altul, iei un strat și apare altul. Dar asta este viața, astea sunt experiențele noastre. De multe ori ele ne sunt date pentru a încheia, Alina, o să-mi dai dreptate aici, așa? Ele ne sunt date pentru a vindeca niște probleme care vin din mai multe generații. Da? O problemă, de exemplu, de lipsă de protecție, care o simțit-o poate stră bunica și bunica și mama. Și tu acum, rezolvând această problemă în timpul terapiei, da? Închizând acest gestalt, tu oprești ca pui punct și oprești evoluția aceleași probleme pentru copilul tău, pentru generațiile următoare. Iată, asta este magia psihoterapiei și a dezvoltării personale în general. Se poate vindeca într-o singură ședință? Uneori se poate vindeca într-o singură ședință, uneori este nevoie de mai multe ședințe. Nu întotdeauna, nu poți să spui, trebuie, fiecare caz este individual. Da? În schimb, ceea ce, iată, eu vă recomand mereu, dar există trauma lipsii materiale din copilărie? Bineînțeles, există, cum să nu. Nu neapărat, eu vă invit cu cel mai mare drag pe toate femeile interesate la renașterea femeii, care începe din 30 mai și durează 2 luni și jumătate. Dar nu neapărat, puteți să mergeți la orice cursuri de dezvoltare personală care rezonează cu voi. Dar anume într-un training de lungă durată, înveți cumva, fiind angajat în acest training săptămânal, nu reușești să uiți, nu reușești, iată, să ia un strat, cum vă spuneam, ca o ceapă, să ia primul strat, conștientizezi ceva la un training, începi să lucrezi cu asta, vindeci ceva din interiorul tău și nu uiți despre asta, ci la următorul training atingi celălalt strat, vindeci altceva și tot așa și în 2 luni și jumătate cât durează acest training, dar înainte dura 9 luni, bine, când întâlnirile erau mai rar. Vă spun imediat prețul. În acest training reușiți să menținiți, cumva să vă menținiți pe aceeași
linii de plutire și să creați obișnuințe emoționale și comportamentale diferite decât le-ați avut până acum. Înțelegeți? Asta este cumva ceea ce lucrează în profunzime. Și pentru că după 2 luni și jumătate tu deja ești obișnuit să gândești într-un anumit fel, să ai, îți schimbi viziunile, îți schimbi calitățile, calitatea vieții, da? Și continui pe aceeași undă. Pentru că ai ascultat un live sau ai citit o carte sau ai fost la un training sau ai făcut o ședință, asta nu este suficient. Și cred că ați observat asta nu odată. Numai puțin. Așa. Haideți așa, eu imediat după, intrați pe site-ul meu, sanda.life, iată, scriu aici și imediat după o să pun link-ul, da, pe stories, și intrați ca să citiți toate detaliile, da? Ca să citiți despre ce este acest training, care sunt temele, fiecare temă, un pic de istoric, să vedeți dacă rezonează cu voi. Acolo vedeți și detalii despre preț, și ore, și timp, și că vor fi webinare live, dar le voi înregistra și cine nu poate participa în ziua respectivă, la ora respectivă, o să aveți acces la înregistrare și veți putea să le ascultați după. Adică intrați acolo și o să vedeți toată informația. În zilele următoare voi încerca să fac și niște filmulețe scurte despre fiecare temă, ca să înțelegeți poate mai în profunzime despre ce este acest curs, pe care eu îl iubesc și îl recomand tuturor și de fiecare dată, cu fiecare grupă, cresc și descoper ceva și în mine. De unde vine neîncrederea și gelozia și cum se tratează? Ei, neîncrederea și gelozia vin din copilărie, din traumele din copilărie. Gelozia vine din neîncredere, iar neîncrederea vine din ceva ce te-a afectat în copilărie și trebuie studiat, trebuie căutat răspunsuri la această întrebare. Eu vă mulțumesc foarte mult, cu multă recunoștință pentru voi toți. Închid aici ca să pot salva life-ul. Și mă bucur că ați fost cu mine, că ați pus întrebări, că ați fost activi. Scrieți, vă aștept în continuare cu feedback-uri, cu întrebări pe pagina Instagram, pe pagina Facebook, peste tot vă aștept și sunt întotdeauna în legătură și în conexiune cu voi. Vă mulțumesc din suflet!